de la primărie în sus, mai linoleano. Toate lămpile s-au stins, mai linoleano. Unii primari se pricep la cântat, alții la recitat. Iar unul dintre ei, venit tocmai din județul Arad ca să participe la festival, se bizuie pe vocea de odinioară. Pisicuța, pisicuța, pis, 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 te-am visat azi noapte-n vis, te spălam, te pieptănam, fundă roșie îți spuneam, și tu iar te-ai supărat și pe mine m-ai zgârâiat. Și nu este singurul său talent. Domnul primar al comunei Macea apelează oricând cu succes la frunză. Alegeți noastră una bună. Asta e cu... Ia să vedeți care e cea mai bună. E cu Rând pe rând au urcat pe scenă 18 primari, printre care și 2 invitați, unul din Italia și unul din Bulgaria. Înainte de festivitate de premiere, edilii s-au prins într-o horă și au dănțuit cu foc.